Bună seara, dragii mei! Bună seara! Bună seara! N-am venit cu sănioara, încă nu a nins, dar ne bucurăm așa de sărbătorile acestea absolut minunate, nu mai mâine, nu-i poi mâine, dragii mei, în această seară. O să încerc să aflu pentru dumneavoastră ce face persoana la care vă gândiți de sărbători. Este evident vorba despre o relație în care cele două părți nu sunt împreună, o relație care din anumite motive nu este funcțională. Unul face sărbătorile într-o parte, celălalt o să vedem dacă face sărbătorile singur, trist, singură, tristă și dacă nu, cine știe, poate că vă treziți și cu un mesaj. Este vorba despre ideea de a afla dacă se gândește la voi sau nu. Gândiți-vă la o anumită persoană și haideți să aflăm împreună cât mai multe despre ceea ce se întâmplă în această perioadă cu persoana voastră. Energia generală a acestei etalări, foc și pară. Dragii mei, persoana aceasta pare să se afle într-o disgrație, într-un nenoroc. Posibil să nu se simtă foarte bine și să existe acolo o lipsă de armonie extraordinară. Chiar mă tem cumva să nu existe, eu știu, posibilitatea unui divorț, separare sau persoana la care voi vă gândiți chiar să nu se simtă bine. Am scăpat porumbelul la începutul etalării, uite că se confirmă prin energia generală a acestei etalări. Cartea singură, cam așa este interpretată. Înseamnă nenoroc, înseamnă posibil, să nu zic boală, nici din punct de vedere material, financiar nu stă bine, nici din punct de vedere emoțional. Este jale ce e acolo, ce să zic. Posibil să fie vorba de ruptură chiar în noaptea de Crăciun sau de Anul Nou sau puțin înainte, că tot vorbeam de rapiditatea cu care cu care trec zilele. Capricorn, Vărsător, Balanță, Scorpion, Săgetător și Rac par a fi semnele zodiacale predominante. Persoane brunețele cu ochii negri sau cu părul spicat, cu ochii deschiși la culoare. Acum, ca mesaje suplimentare menite să vă identifice cu etalarea, s-ar putea ca persoana respectivă să lucreze într-un domeniu în care este solicitat sau solicitată atunci când este nevoie de el sau de ea, fie că lucrează ca și cadru medical, ca, eu știu, organ de poliție, pompieri, armată, sau persoane care, în momentul în care sunt chemate, nici nu contează că e sâmbătă, că e duminică, la muncă, ele merg, se duc pentru că este nevoie de ele. Și atunci, posibil ca această persoană să nu aibă nici măcar un plan clar de sărbători. Cred că nici nu știu ce să zic, se strică foarte tare situația în ceea ce privește persoana respectivă. Eu simt că trece printr-un scandal realmente. Mie mi se pare că persoana asta chiar este posibil să primească niște vești neplăcute, despărțire, separare, este îndurerată. Litera U, litera M, D, S, Z, R, N, E sunt vocale cu acele accent ascuțit, grav, circumflex pe, eu știu, în vocalele de pe nume, de exemplu, umlaut. Exact cum bănuiam, persoana respectivă vă urmărește, vă privește de la distanță, vă urmărește mesajele pe relații, pe rețele de socializare, dacă este posibil, se interesează de voi, este geană pe voi, dacă pot să mă exprim așa.
Este o persoană care în momentul de față este destabilizată complet. Văd și persoane cu ochii albaștri sau în general cu ochii deschiși. Este sau trece printr-o situație extrem de anostă. Este plictisit sau plictisită până peste cap, nu prea e ieșit nimic în ultima vreme, iar dacă nu există acea posibilitate sau variantă în care este părăsit sau este părăsită, va face el acest pas sau ea. Adică, probabil se gândește că boală lungă, moarte sigură, în alte relații în care nu a găsit stabilitate. Să știți că persoana aceasta este extrem de bântuită de prezența voastră și aici mă refer la persoane cărora le-ați creat acea stabilitate emoțională. Este dependentă de voi, așa cum spuneam și în etarele trecute și uite că mi se confirmă pe zi ce trece faptul că persoana asta, indiferent de câtă vreme a trecut, tot la voi se gândește și tot la acea stabilitate pe care voi ați creat-o în trecut. Că exact ca voi nu o să mai găsească niciodată. Posibil că a greșit destul de mult față de voi, probabil a distrus această relație, indiferent de cum a făcut-o. Știe acest lucru și îi pare rău și regretă. Și simte cumva gelozie, simte în adâncul sufletului lucruri pe care ar fi putut să nu fi încetat să le simtă, chiar dacă a dat de gândit altceva. Acolo undeva în sufletul său să știți că există ceva care mocnește. Mai mult decât atât, s-ar putea să nu-i convină absolut deloc că voi cumva păreți că sunteți ok și că ați trecut peste ceea ce s-a întâmplat în ceea ce privește relația aceasta. Nu-i convine absolut deloc. Nu are ce face, a încercat de foarte multe ori să accepte această situație, pentru că fiecare pasăre pe limba ei piere, doar că în adâncul sufletului regretă și vă regretă foarte mult. Cred că dacă ar putea să întoarcă timpul înapoi, ar face-o, dar din păcate nu se poate. Conștientizează altfel situația, probabil că a învățat multe din experiența pe care ați avut-o împreună, regretă, se uită cu jind la voi și la ceea ce afișați, indiferent cum și în ce fel o faceți. Îi pare rău. Să vedem dacă își asumă această separare, se conformează, se resemnează sau se gândește să inițieze o conversație, mai ales că în această perioadă se amplifică acea emoție a nostalgiei, melancoliei. Persoana voastră devine din ce în ce mai melancolică, nostalgică, dor de trecut, de amintirile din trecut. Sigur că asta este. Până la urmă, sunteți foarte puțini voi care ați întrerupt această relație și mai mult celelalte persoane. Este clar o căsătorie la mijloc, ori unul dintre voi este căsătorit, ori v-ați căsătorit între timp, ori este vorba despre un pătrat amoros aici. Probabil v-a despărțit o căsătorie sau această căsătorie ar fi putut împiedica, exact cum spuneam și în shorturile, filmulețele acelea scurte de astăzi, există posibilitatea unei piedici importante, să zic așa, care ar fi această căsnicie, această căsătorie. Probabil a ales pe altcineva la un moment dat în defavoarea voastră și atunci lucrurile au mers către separare definitivă, dar regretă foarte tare. Există aici o persoană care se pare că a pus mâna pe cel sau cea la care vă gândiți. Posibil să făcut absolut orice să-l câștige sau să o câștige, chiar fără a vă induce stări false și acolo unde este cazul, bineînțeles, unde vârsta permite dorința și voința, că situația maritală nu cred. Persoana aceasta probabil că a încercat cumva să da, n-aș folosi așa o expresie destul de tranșantă, dar cred că persoana asta, nu știu, a făcut absolut tot posibilul să lege ființa voastră de ea, mai ales că este o energie feminină.
Posibil că a făcut un copil sau s-a gândit sau a conceput sau în sfârșit a exagerat puțin lucrurile folosindu-se de tot soiul de tertipuri pentru ca persoana respectivă să fie legată așa, cum să vă zic, pe viață. Spuneam vis-a-vis de ceea ce se întâmplă în viața personală, probabil că a trecut printr-un divorț sau urmează să trecă printr-un divorț, printr-o separare, pentru că aceste două mesaje coroborate înseamnă, 3 mesaje coroborate înseamnă că în viața sa personală se întâmplă foarte multe lucruri în urma cărora ar rezulta persoane libere de contract. Cred, acum mai mult după ce am primit aceste 3 mesaje, că persoana voastră va face demersurile pentru a se separa sau pentru a divorța sau pentru a se desprinde de relațiile sau relația pe care o are în momentul de față. Există varianta să făcut o alegere nefericită. Dar asta este. A ales până a cules. Ideea este că totul este o experiență. Până la urmă, asta este. Învățăm din greșeli. Ideea este că persoana aceasta clar a realizat, s-a chinuit să meargă relația respectivă de dragul copilului, de dragul a ceea ce au creat împreună, de dragul, nici nu mai contează. Nu a mers, nu merge, nu a mers. Și atunci probabil că ai voștri pun piciorul în prag și spun ok, cred că până aici a fost această relație, pare că amândoi am luat o decizie incorectă. Ne-am pus cumva contra curentului, contra universului. Asta din punct de vedere al lui sau al ei. Acum, pe partea voastră, se gândește că există varianta să vă reînnoiți jurămintele, metaforic vorbind. Manifestă apropierea aceasta de voi, speră, chiar și deșarte, speră că ar putea să existe un noroc chior, să zicem așa, de a vă reînnoi această relație, fie ea de căsătorie, recăsătorie sau iubire. Mi se par foarte multe relații de căsătorie implicate aici. Mai mult decât atât, persoana voastră, în unele cazuri, iar este un mesaj suplimentar, posibil să fie o persoană transformată și din punct de vedere spiritual. Pentru că experiențele prin care a trecut, se pare că le-a înțeles. Sau a început să le înțeleagă, să le conștientizeze, să realizeze că nimic nu este întâmplător. De aceea s-ar putea să se gândească altfel vis-a-vis de relația pe care o aveți în momentul prezent. Din ateu să devină spiritual. Sau tot acest dezastru prin care trece persoana voastră să îl sau o determine să vadă viața cu alți ochi, să se trezească din toate punctele de vedere, inclusiv spiritual, astfel încât să regrete acțiunile pe care le-a făcut în trecut vis-a-vis de voi. Vă place mânărica mea? Este invenție proprie și personală. Da. Se gândește cu jind. Da, știți cum este, ca păstrând proporțiile ca fetița cu ghibriturile, știți? Cam așa este persoana voastră. Parcă stă așa, știți, afară și vă privește geamul, voi sărbătorind Crăciunul și el, metaforic vorbind, stă afară sau ea și se uită la cât de bine sunteți voi și cât de răuț a ajuns el sau ea. Fetița cu chibriturile, să știți. Cam așa văd această persoană. Se gândește cum ar fi fost dacă ați fi fost împreună acum de Crăciun și regretă teribil, de simt așa un soi de... Ia uite. Ce urmează? Să vă dea, nu un mesaj, să vă dea 2 mesaje. 3 mesaje. Își dorește să vindece această relație, indiferent dacă voi sunteți într-o alta între timp.
își dorește să vă vindece, să vindece relația, greșelile trecutului. E adevărat, se află la o distanță, chiar și de locație sau sunteți cumva în alte orașe, doar că emoțional persoana aceasta s-a schimbat, se schimbă la 180 de grade, dat fiind și această perioadă de melancolie, să zic, nostalgie profundă. Văd că este o persoană extrem de hotărâtă să vă dea mesaj indiferent de faptul că voi probabil aveți o altă viață. Este, nu știu, hotărât să vă dea, să vă dea mesaj, să vă ofere ceva, să vă promită marea acuzarea, să facă promisiuni, să vă arate că este o persoană schimbată. Plusează foarte, foarte mult. Are tot soiul de noi abordări, mesaje insistente vis-a-vis de tot ceea ce s-a întâmplat în jurul vostru și cu voi. Așa că așteptați-vă la niște mesaje. Probabil că n-ar fi exclus ca aceste mesaje să fie cât de repede, probabil în astăzi, mâine, poi mâine, să facă un pas către a vă da acest mesaj. V-am spus 2-3 să schimbe ceva mesaje cu voi. Sau să vină de la distanță, să discutați, să vorbiți, să vă dea niște știri, niște vești. Vrea chiar să fie amantul vostru. Adică este hotărât sau hotărâtă, persoana respectivă, aici văd o energie masculină, este hotărât chiar să fie în poziția de a doua opțiune. Nu-l mai interesează, deci nu mai contează că sunteți cu cineva. Și dacă sunteți cu cineva, vă vrea în viața sa. Ok, cei care sunteți în alte relații, nu contează, puteți să rămâneți acolo, nu e nicio problemă. Dar vă vrea, acceptă orice, inclusiv varianta de altă opțiune. Ce va fi cu voi doi în curând? Încurcate sunt aceste căi. Ce va fi? Ce v-am zis? Din nou mesaj. Așteptați-vă, așteptați-vă și iar așteptați-vă la mesaje. Deocamdată s-ar putea să schimbați mesaje, dat fiind faptul că între voi mai sunt și alte persoane. Unii ați trecut deja prin tot soiul de experiențe în tot acest timp în care voi nu ați mai vorbit, nu ați mai discutat. Probabil sunt 7-8 ani de când fiecare și-a văzut de viața lui, poate să fie un fost soț, o fostă soție, poate să fie, nu știu, persoane cu care ați fost în relații, cu care nu mai aveți o conexiune, blocaje comunicaționale, etc., etc. E-mail, scrisorică, mesaj, telefon, cred că mai mult prin mesaje. Acum există posibilitatea ca în primăvara anului 2024 lucrurile să se complice puțin în ceea ce vă privește. S-ar putea să se complice puțin și o să mai solicit o carte din punctul acesta de vedere. De ce s-ar complica lucrurile? Păi, în primul rând, este clar că aici mai este o relație. S-ar putea ca unul dintre voi să fiți căsătoriți sau căsătorite sau chiar pătrat amoros. Se consideră adversarul, de asta spun, este foarte înverșunată persoana respectivă și este hotărâtă să vă dea aceste mesaje, să vă propună, cum spunea, marea acuzarea. Consideră pe oricine îi stă în calea fericirii voastre, îl consideră adversar și este gata să se lupte. Este o lipsă de echilibru în ființa asta, s-ar putea să acționeze în unele cazuri chiar și impulsiv. Adică așteptați-vă și la schimbări bruște de comportament.
Dacă nu iese, eu știu, paciența, s-ar putea să încerce în sfârșit sau să-și iasă din pepen, de exemplu, pentru că este extrem de nervos. Nu știu, așteptați-vă și la vizita acestei persoane. Dacă nu îi răspundeți sau nu îi răspundeți la mesaje, vă faceți că că nu există persoana respectivă, probabil că de la simple mesaje o să treacă la un nivel următor, o să vă pomeniți cu vizita acestei persoane. O să vă pomeniți cu ei la ușă sau cu ei în oraș sau cu ei, nu știu, cumva să se apropie de voi. Asta în începutul anului 2024, eu am spus așa în mare, grosomod, în primăvara acestui an, parcă ar vrea să vă ia, să vă fure și să fugă cu voi. Această dorință, luată sub impulsul momentului, poate dăuna. Mai ales deciziile pe care le ia, s-ar putea să le ia în defavoarea voastră, să vă facă mai mult rău decât bine, mai ales dacă voi v-ați revenit sau vă sunteți într-o altă relație. Persoane grizonate cu ochii căpurii verzui, s-ar putea să fie și acele persoane care au un ochi de un fel și de o culoare, un ochi de altă culoare, ceacări, cred că așa se numesc. Ele cu părul castaniu, ochii închiși sau cu părul negru, cu ochii închiși la culoare, tenul mediu, alb mediu. O să vedem despre ce este vorba, așa că, dragii mei, dragile mele, în unele cazuri, persoana voastră, în unele cazuri, spuneam, este tristă și tânără și neliniștită. Este o persoană care posibil să facă sărbătorile singură, ea, chiar vrea să fie lăsat în pace, pentru că ar vrea să se gândească la voi. Vrea să se gândească. Își dorește să se schimbe situația. Îi pare foarte rău. Foarte rău. Regretă, nu știu, așa simt. Foarte rău regretă această persoană că a făcut lucruri care v-au rănit foarte tare. Asta este. Din păcate, uneori e prea târziu, uneori poate să fie vorba de al 13-lea ceas. Este mânată ființa asta, o simt foarte determinată așa, dar este mânată în această luptă și din cauza orgoliului, nu acceptă să vă... Nu mai acceptă, nu știu, nu-i convine absolut deloc că sunteți ok, știe că a pierdut pe barba sa, ar vrea să îndrepte lucrurile, vrea să mai aibă o șansă, iar dacă nu-i se acordă o șansă, nici nu contează, poate să fie și a 7-a roată la căruță, numai să fie în prezența voastră, numai să îi dați așa, nici nu contează dacă îi dați cu zăhărel, numai să-i dați, să-i aruncați acolo un ușcior, da? Dar știu că nu este o expresie fericită, dar poate să facă și lucruri nebunești din cauza faptului că este orbit de conștientizarea Este orbit de faptul că simteți ok și este extrem de nervos, nu știu, mie mi se pare că se învinovățește foarte tare și este extrem de nervos pe el, pe ea, pentru faptul că i-ați scăpat prin mână. Din cauza faptelor sale, bineînțeles. De asta cred că se sucește, s-a sucit și vrea să schimbe puțin situația. Cam atât, dragii mei, vă îmbrățișez cu mare, mare drag, vă urez să aveți sărbători liniștite. Mulțumesc foarte mult pentru mesajele voastre, sunteți absolut minunați, multă sănătate, nu uitați să zâmbiți și multă sănătate și a lor voștri. Vă pup și vă iubesc. Sărbători cu liniște, cu pace și cu armonie sufletească, numai bine. Vă pup și vă iubesc. Pa, pa!